Asta îmi place. Visa, le dai și mie pozele. Mai are miră? Care-i treaba? Bine. O știi că Mă, vine, Visa, dar dă-te de acolo. uite-te cum stă treaba. De aici mai scos. Treaba oblă ca covrim. Oblă, știi că e oblă, dar problema e felul următor. Mă, s-o pierdut, mă, spiritul ăsta, mă, de ucenicie, mă. S-o pierdut, mă, bărbăția, mă. Îți aduci aminte, mă, când eram în armată? Bă, frunț, în 75 eram în prima linie de atac, așa, mă, cred că ai mâncat, mă. Așa e tu la Dar cu Doamne. generația asta, ce să faci, mă, că bă, n-are rost că numai mă consum cu așa. Știi după cineva, ai niște poze, să vedem, să facem o ucenicie, să chemăm pe cineva, Eu am fost afară să găsesc ucenici și am găsit niște poze. Vă rog, arătați. Mă, dar ăsta ce e, mă? Ăsta cred că e Jurassic Park, mă. Asta l-am găsit la un concert Eci Bici. El cântat frumos, dar nu a vrut veni la ucenicie. Mă, piștă, mă. Încep odată să vorbești ardelenește, mă, că îți dau o dreaptă de mine adevărat. Ce e aici? Suntem în Ardeal, mă, nu suntem... Înțelege la mine. Zic cum știi. Da, următorul. Următor. Ăsta ce-o pățâm are probleme cu masarda, mă, sau ce are? Asta am întâlnit la un concert făcut ieri hip-hop. Hip-hop, următorul, că n-a... N-am vrut să vină la ucenicie. Bă! Extraordinar, mă! Uite-te, mă, la asta, mă! Ăsta ce e? Muiană, mă, bărbat? Deci, nici din spate, nici din față, eu nu recunosc. Trebuie să-l atingi pe acolo. Ce e? Văd eu ochi albastru 1 și maro al doilea. Bă, dar așa, vezi, tot timpul, nu. Bine așa. N-au vrut să Ai vină. după cineva care să vină așa, că, mă, eu îmi pierd vremea, ce nu sunt ucenici, nu știu ce. Eu am vorbit cu Tri și chemat el aici. Cea mai repede. Sună. Cea mai repede. El ide acum la ucenicie, la comisariat. Mulțumesc. Pișco, uite-te așa, ia-l în primire și fă-ți treaba cu el. Orice ucenic trebuie să fie un bărbat puternic și fizic și spiritual. Ia Dă-i, mă, acolo în mână, că dă-i în mână lopata! lopata, kérem szépen. Strigă, mă, că asta și vorbeți acolo în localitate. Altul ce zici, mă, uite-te la ei! Da. Să bat la noi groapă 2 pe 2. Acum. Sapă odată groapa, că îmi pierd răbdarea ce. Sunt pe mami. Mamă, da, dar câți ani are? 29. 29. Stai, mică ta. Încă ești de lapte. Ține lopata. Arată-i, mă. Bagă atât. Țipă departe. Așa arată cum să facă că nu știe. Vrei să facă că e târziu. Te rog frumos. Acum. Dați așa, că eu mă pierd. Te pierd, ești pierdută deja, nu te mai pierd. Noi vrem să te găsim, da?
comisariat la ucenicie. Mulțumesc! Extraordinar! Mă, dar nu pișto, mă, asta ce arătare, mă? Asta un specimen hip-hop. Hip-hop! Salve! Nu stai că poți să iau eu. Primul test la un bărbat. Iei lopata și te duci în poiată și rânești. Abaci. Ce să răcnesc, man? Rânești, că dacă te duci și stai mult în poiată, e răni. Pune mâna pe lopată și du-te în poiată, bagă, spun eu cum se rânește. Iei lopata, bagi în bălegar și o scoți ce afară. Da? Apucă-te! Apucă-te! Uite-te, mă, pișto, mă, că eu cu ăștia mă pierd, mă. În generația asta, eu nu mai știu. N-am să văd. Dar ce-i baiul cu tine? Pute, man! Pute! Man! Pute, pute, dar-i călduț! Pute că te gândești și face bine aromatism! Nu-ți împoia! Iată, amuzează m-a supărat. Nu te inspiră deloc imaginea asta. Ia-ți lopata și du-te te rog și curăță acolo. Nu am toată ziua la dispoziție. Uite-te, mă, Cu tot, man, cu tot! dar ce-i baiul? Te-ai murdărit pe mâini? Nu pot, man, n-am cum, man! Miroase, man! Vreau să dai, eu văd că tu ai oarece manicură acolo. Păi, am fost, man, la solar, la manicură, man! Ia vină tu aici, mă, copcile, mă. Mă, te pomi că tu ești muier. Dar uite-te, mă, pișto, mă, că muierile vor să ne conducă șacii, mă. Uite-te, mă, liderii noștri. N-am să văd. Te rog frumos, Afară, acum! du-te și vezi de oglinzi și uite-te cum arăți, observe-te și revină. Hai, du-te la tot cum te mă. Următorul că nu mai rezist. Am ultimul. Sper să fie bine. Și ăsta, Doamne, dă să-și fie bun. Alo. Să nu știe un tic, mă, să... Hai, acum, la Comisia de Ucenicie. Mulțumesc. Doamne, dar ce ai mai chemat aici? Mă, să tine ce e mai aici, mă? Bă! Vrei să fii ucenic? Da. De asta ai venit aici să fii ucenic? Da. Fii atent că ești pe mâini bune. Eu cu pișto, ungurul din ardeal, te facem ucenic, da? Ia lopata aia și du-o, te rog, în poiată. Primul lucru care îl faci, să dai contactul cu poiata. Să simți mireasma, da? Ia lopata și du-o în poiată. Unde te duci, mă? Încolo, ne încoace. Auzi, mă, că și ungurul știe, mă, pe ungurește zice. Nu încolo, încoace. Fii atent, mă, că ăsta le face invers, mă. Extraordinar. Bă, fii atent. Un ucenic trebuie să asculte și uite-te cum suntem îmbrăcați, da? Ordinul se execută, nu se discută. Ai înțeles? Pune mâna pe Amin. lopată. Hai, du-te, îngrași și tot bălegarul îl pui într-o loc. Să nu văd păstă tot bălegar, da? Dar du-te repede și adună-l. Adună frumos. Adică, frumos, mă, că mai... Ișterem, nu așa. Adună, nu risipește. Ăsta un tiki plecat de acasă. Stai acolo. Bă, la asta trebuie să-i zice invers. Când e un pominică, face una cum vrem noi. Bun. Mergi. Nu așa. Fii atent, du-te în bălegarul și împrăși-l, mă. Bă, dă-ți jos să le
Ia lopata și strânge-l într-un loc. Îmbrăște-l de fapt. Asta nu mai nimic. Uite-te mă că la adună, mă. Stai, mă. Am găsit. Bine, hai încoace. Am ajuns la concluzia că e rău cu rău, dar e mai rău fără de rău. Așa că îi dăm o șansă. Îi dăm. Și ei sunt oamenii. Și ei sunt oamenii. Felicitări!